Pe data de 10 avem a 11 zi de protest în fața Guvernului României. Lumea a început să protesteze spontan 31 ianuarie, când guvernul la ora 10 noaptea a emis ordonanțe de urgență de modificare a codului penal și a codului de procedură penală, ca să grațieze și să absolvească de răspundere pe mulți dintre colegii lor de partid care au condamnări și vor funcții publice. Atunci au ieșit câteva mii de oameni în stradă. După aceea, sâmbătă, îmi pare că au fost până la 150.000 de oameni. Iar duminică, pe 5 februarie, chiar dacă guvernul a emis altă ordonanță de urgență prin care au abrogat-o pe aceea belicoasă, au ieșit un sfert de milion de români în fața guvernului aici, în Piața Victoriei, și au început să ceară demisia guvernului Grindeală. Dumnezeu există. Posibil, da, dar eu mă cam îndoiesc. Și iată, între timp și-a dat demisia un ministru, după aceea ieri a demisionat ministrul Justiției, autorul ordonanței celia scandaloase. Lumea oricum iese în stradă și au anunțat că duminică vor ieși și mai mulți decât duminica trecută, ca să ceară demisia întregului cabinet de miniștri și eventual ca majoritatea parlamentară PSD-ALDE să renunțe la intenția de a modifica astfel codul penal și codul de procedură penală, încât să grațieze selectiv pe cei care au comis infracțiuni de corupție, de abuz în serviciu, de spălări de fonduri publice, sau iată ca președintele PSD, fraude comise în timpul unui referendum, deci fraude electorale. Pentru asta omul e condamnat, există o sentință valabilă și el deține funcția de președinte al Camerei Deputaților. Oamenii supărați vor ca cei vinovați să răspundă și nici de cum să nu fie grațiați și admiși de nou în funcții publice. Pentru că și la noi, în Republica Moldova, avem astfel de probleme, pentru că și eu sunt cetățean român de vreo 20 de ani, pentru că îmi pasă. Am venit și eu la protest, iată, de duminică până acum, în fiecare zi, am fost mai ales seara, noaptea. Azi, prima dată, am venit la protest ziua, la amiază. Îmi doresc ca protestele din weekend, cel puțin, de sâmbătă, de duminică, să se facă așa, la amiază, când e soarele sus, când e lumina zilei, când ne vedem la față și nu e posibil să treacă neobservați manipulatori și provocatori. În zile de lucru înțeleg, e explicabil de ce se vine după ora 6-7 la protest. În zile libere, totuși, cred că trebuie protestat la amiază. Și mai mult de atât, cred că trebuie să ne mutăm cu protestele la Parlament, pentru că deja guvernul vedem că e fără doi miniștri și e paralizat, iar în Parlament majoritatea se simte de parcă ar fi stăpânii țării, nu ar fi niște aleși ai poporului. Și ar trebui să mai protestăm și la CNA, la Consiliul Audiovizualului, care permite atâta manipulare, atâta minciună, atâta incitare la ură, la unele posturi de partid, încât nu văd justificarea existenței acelui CNA, să cheltuie milioane de lei românești pe întreținerea acelei structuri și ea nu întreprinde nimic. Doar zilele astea am înțeles că au aplicat o amendă pentru România TV, pentru mesaje scrise, dar și mesajele lor verbale și felul cum aleg ei știrile. Toate astea scandaloase, descalificante pentru o instituție media care beneficiază de frecvențe naționale, terestre. Deci ar trebui protestat la Parlament și la CNA. Poate trebuie revenit la avocatul poporului, chiar dacă Victor Ciorbea s-a prefăcut că contestă la Curtea Constituțională ordonanța asta 13, el oricum rămâne o slugă a guvernării și nici de cum un avocat al poporului.
și mai găsim noi destinații de protest, poate să revenim la ideea de marș de protest, ca oamenii să nu stea pe loc și să înghețe. Dar o să vedem, o să încercăm să ne exprimăm și așa în Piața Victoriei.